Bună, bine am revenit la Nagarjuna, Arya Nagarjuna. Suntem în lecția 10, o să discutăm despre Chimba, Dang, Takpa. În sanscrită, Pariksha. O investigare a înlănțuirii și libertății și eliberării. Vacuitatea de a fi înlănțuit în samsara și vacuitatea de a te elibera din aceste lanțuri. Hai să vedem primul verset, care e doar jumătate de verset și începe cu... Și Nagarjuna acum întreabă pe interlocutor, celălalt, cine este cel care e în cercul samsaric, în ciclul samsaric? Cine e acela care se plimbă în ciclul ăsta samsaric? Și o întrebare interesantă. Și apropo, dacă nu înțelegi cine este în sansara, asta cauzează ca tu să fii și tu în acest ciclu. Da, e o întrebare bună. Deci, Kelte înseamnă Nagarjuna vorbește cu celălalt. Deci cine este? Cine este cel care se plimbă în samsara? Și ăla zice duce, care e un răspuns confuz, care se traduce factori, este numele celui de-al doilea link din roata vieții, care este karma proaspătă și nu are legătură cu ce e aici în versetul ăsta. Aici se traduce ansamblu minte-corp. Este exact ceea ce denumim noi minte-corp. Deci, dacă tu spui că lucru care circulă în sansara este complexul minte-corp împreună, dacă asta e ceea ce este în ciclul sansara, te gândești la minte-corp ca la ceva neschimbător sau schimbător? Când tu mă întrebi pe mine și eu întreb cine este cel care circulă în sansara, tu spui, este minte-corp al lui Michael. Și eu te întreb, ăsta este un lucru neschimbător sau schimbător? Și Nagarjuna acoperă ambele. Și celălalt zice că este neschimbător. Ok. Deci, dacă minte-corp al lui Michael sunt neschimbătoare, și asta se traduce și în permanent. Unii oameni traduc incorect și permanent. Dacă este corpul permanent al lui Michael și minte-corp care traversează în sansara, atunci nu poate circula în sansara. De ce? Pentru că e neschimbător. Când tu te plimbi într-un cerc, ești schimbător. Că ești prins în ciclu înseamnă că ești schimbător. Adică nu poți să te duci dintr-un loc în altul dacă nu ești schimbător. Cel puțin trebuie să schimbi locul unde ți așezi fundul, nu? Deci ceva tot trebuie să se schimbe. Deci astfel că Michael nu poate fi neschimbător. Ansamblul minte în corp nu poate fi neschimbător care traversează prin toate aceste vieți. Ok, mi-am schimbat povestea. Este minte-corp care este schimbător și iată următorul verset. Și apropo, a doua parte a versetului este divizată din nou. Deci prima divizie, Mitak. Dacă spui că minte-corp al lui Michael sunt schimbătoare, atunci ele nu pot circula de asemenea în sansara. De ce? Pentru că ies din existență în fiecare milisecundă. Da? Când ei dăinuiesc, adică definiția lucrurilor schimbătoare.
Ar putea fi și un cântec format din versurile astea. Înseamnă lucru care vine în existență și iese din existență, în fiecare moment, instanță de instanță, da? Acel lucru, deci cum ar putea acest lucru să aibă o circulare susținută, dacă în fiecare milisecundă intră și iese din existență? Cum ar putea un lucru de genul ăsta să fie prins într-un cerc? E imposibil. De ce? Pentru că fiecare milisecundă a minte-corp al lui Michael este separată de milisecunda lui minte-corp dinainte. Și am vorbit atât de mult, vorbind de Sansarga, de a merge împreună. Deci dacă minte-corp al lui Geshe-la este... Atunci există o separare între fiecare instanță și nu e niciun motiv pentru care primul să meargă în următorul, pentru că nu se ating între ele. Deci Tim ar putea să fie și mintea corp al lui Tim, pentru că nici și asta nu au conexiune între ele. Deci minte-corp al lui Michael merg așa, dacă există în sensul ăsta, de ce nu ar putea exista și în direcția cealaltă, să fie în corpul lui Tim, mintea lui Michael și... Pentru că și el e deconectat de Geshe-la. Dacă minte-corp al lui Geshe-la e deconectat de la un moment la altul, sunt deconectate între ele, de ce nu ar putea fi minte-corp al lui Geshe și minte-corp al lui Tim și aș putea să iau roata lui Tim a sansarică. Deci dacă ele sunt separate, orice se poate întâmpla și nu pot fi conectate. Nu pot fi într-un flux. De ce? Pentru că asta ar fi neschimbător și atunci nu mai ai diferite vieți. Ești prins în același moment, mereu, în acela. Ești ca în Ziua Cârtiței, filmul ăla cu Bill Murray. Următorul verset. Trebuia să avem și o poză aici. Hai să vedem poza cu cercul ăsta. E un ceas. Și Choni Lama zice așa: uite, dacă minte-corp al lui Geshe-la durează doar o milisecundă, cum ar avea el timp să meargă într-un cerc? Deci nu există cerc dacă e doar un singur punct. Doar cu un singur punct. Nu poate exista cerc. Următorul verset. Semchen Lion Rimditsum. Semchen Lion Rimditsum. Okay. Semchen means Semchen înseamnă o ființă simțitoare sau vie. Nu-mi place simțitoare, că nu prea zicem în engleză asta, nici în română. Cum e să spui mama ta simțitoare, da? Nu prea folosim cuvântul ăsta. Deci vorbim de ființă vie. Rim, ca din Lamrim, pași pe cale. În Nagarjuna, Rim are un sens special și se traduce pașii către un argument pe care tocmai ți l-am dat. Deci pașii la argumentul trecut, în Nagarjuna, ăștia se cheamă în Rim. La Rim, în versetele în Nagarjuna, e vorba de pașii din argumentul anterior. Și ce se traduce aici? Dacă tu spui că ceea ce circulă în roata vieții nu este ansamblul minte-corp al lui Geshe-la, dar este Geshe-la, atunci același argument, folosește același argument. Care a fost prima întrebare? Nu uitați, am terminat minte-corp. Acum tipul zice, ok, minte-corp nu pot circula. Deci Geshe-la circulă. Geshe-la e cel care circulă în sansara. Deci, hai să aplicăm același argument. Punem două întrebări. Dacă tu spui că e Geshe-la care circulă în sansara, vrei să spui că e un Geshe-la care este neschimbător? Începe cu neschimbător. Nu de ce. Vrei să spui că e un Geshe-la neschimbător? Da, e neschimbător. Atunci cum ar putea circula dacă e neschimbător? Că e în același punct, e același
nu devine animal sau deva sau altceva, e doar Geshe-la, da? Nu se poate schimba. Deci, care e a doua parte a argumentului? Vrei să spui că Geshe-la e schimbător în cazul în care el e în diferite momente intră și iese din existență și am vorbit de argumentul cu contactul, deci nu există conexiune necesară între momentul dinainte și următor. Următorul moment, dacă nu e conectat, ar putea deveni mintea lui Tim și corpul lui Tim. Deci, astfel că nimeni nu e în sansara. Nimeni nu călătorește în roata asta. Pentru că nu e minte-corp al lui Geshe-la, nu e nici Geshe-la, pentru că nu e minte schimbătoare-neschimbătoare, nu e nici Geshe-la schimbător-neschimbător. Deci nimeni nu circulă în sansara. Avem și o poză. Apropo, lui Chonei Lama îi place și ideea să nu uităm. Când spunem Geshe-la, opus cu minte-corp al lui Geshe-la, vorbim de un fel de suflet, da? Este un fel de mega Geshe-la care continuă de la naștere la alta, n-ar semăna, independent de minte-corp, nu seamănă cu Geshe-la de acum. E un fel de suflet interior sau esența lui care ia diferite corpuri și mici, care îl lasă pe cel trecut, ia o minte-corp nouă. Deci un fel de Geshe-la independent de ansamblu minte-corp. E un al treilea care e inner Geshe-la interior, care ia toate corpurile astea și călătorește în sansara. Deci despre asta este al doilea argument. Ajungem și acolo. De fapt, ăsta e întregul capitol. Nu trișați. Întrebare bună. Următorul verset. Partea asta are două versete. Iată primul verset. Și apoi tipul zice, insistă, nu, e Geshe-la. Este Geshe-la care merge din viață în viață. El renunță la ansamblu minte-corp și ia noi ansambluri minte-corp. Renunță la cel anterior și ia pe unul nou. Deci, ca o prietenă care își părăsește prietenul și îl ia pe altul, dar cumva este ceva care continuă. Și tipul zice, nu, este Geshe-la care merge din viață în viață, care de la o viață la alta. Și atunci, hai să examinăm relația lui Geshe-la cu ansamblul minte-corp al lui. Hai să examinăm relația. Dacă e Geshe-la, în ghilimele, care merge din, renunță la corpul ăsta, ia altul și minte-corp altul, care e relația între Geshe-la și ansamblul minte-corp? Pentru că există o relație pe care nu o poate avea cu minte-corp și totuși le poate schimba. Dacă Geshe-la este minte-corp, atunci n-ar putea renunța la ăsta și să meargă la următorul, pentru că altfel n-ar dispărea și el din existență. Dacă el este minte-corp și renunță la minte-corp ca să ia următorul minte-corp, atunci Geshe-la nu poate fi minte-corp. Trebuie să fie ceva de deasupra care își alege aceste ansambluri. Deci care e relația între ele? Și Nagarjuna zice, ok, Geshe-la. Bine, Geshe-la ia aceste minte-corpuri? Deci Geshe-la nu poate fi minte-corp. De ce? Pentru că îl renunță la unul și îl ia pe altul, da? Deci dacă ar fi fost minte-corp și l-ar fi dat la o parte, ar fi dispărut și el. Deci nu există Geshe-la care ia aceste corpuri, minte-corp, pentru că el este minte-corp. Deci trebuie să ne uităm la relația între Geshe-la și minte-corp. Și apoi zice așa. Tot textul zice așa. Nampa, nu știu cum, zice că e o greșeală de scriere aici. Deci dacă puteți să-ți imaginezi, nu știu ce literă, Cha. Vorbește de cum e scris în tibetană Cha, tot
textul zice cio, dar e greșit cum este scris, e altfel, altă literă. Deci asta e o problemă. Poți să cauți 2 zile căutând cuvântul ăsta și nu găsești în dicționar. Și plăcuțele astea au fost scrise greșit și e irritant. Deci, dacă cel înseamnă ceacțel din ceacțel, ce înseamnă cu adevărat? Să cauți ceva în palma unui lama. Aici înseamnă să cauți 5 modalități diferite, 5 posibilități diferite între Michael și mintea și corpul lui Michael. Hai să le investigăm. Dacă tu spui că Michael e cel care merge din viață în viață și alege noi minte-corp de la viață la alta, hai să vedem relațiile posibile dintre Michael și mintea corp al lui Michael. Și acum Nagarjuna nu spune care sunt cele 5. Nu menționează cele 5. Nu spune niciodată care sunt cele 5. Și Geshe la noaptea târziu, hai să le căutăm pe cele 5. Și ce faci când ești Geshe-la și noaptea târziu și trebuie să discuți dimineața de astea? Te duci în data, în baza de date a noastră, a arhivei. M-am dus, am căutat. Și primul răspuns care l-am găsit a fost Jetsun Rendao. E un maestru Sakya care a fost învățătorul lui Tsongkhapa, unul din învățătorii principale al lui Tsongkhapa. Și au început ca învățători și discipoli și mai târziu au fost colegi de învățare, da? Și are un comentariu extraordinar al scrisorii către un prieten al lui Nagarjuna, epistolă către un prieten. E scurtă, dulce, precisă, și a scris și un comentariu asupra înțelepciunii lui Nagarjuna, la fel scurt, concis și precis. Și prima m-am dus acolo și am studiat o vreme pe maestrul ăsta și apoi l-am studiat pe Tsongkhapa, care și el a scris comentariu asupra lui Nagarjuna, denumit Oceanul Raționamentului. Aia este corabia pe care noi încercăm să o traversăm cu comentariul lui Chonyi Lama. Deci, în final, am găsit niște răspunsuri bune. Și asta e lucru frumos al acestui text. Este că toți au încercat să le explice și e greu, e foarte greu. Deci, poate că sunt sute de comentarii pe textul ăsta, da? Chandrakirti a încercat și el să explice. Deci, hai să începem. Deci, iată cele 5 relații posibile între Michael și minte-corp al lui Michael, da? Iată cele 5 și să fiu corect față de Nagarjuna, el deja ni le-a dat pe cele 5 în textul lui, dar nu i-am uitat. El ni le-a dat cu mai mult timp în urmă. Vorbea de relația dintre foc și lemnul de foc. Deja a acoperit punctul ăsta. De asta nu e leneș când spune că sunt 5 relații posibile. Deja a acoperit în exemplu cu focul și lemnul de foc. Deci acum probabil stă nerăbdător și spune: nu mai îmi pune întrebări stupide. Du-te înapoi la capitolul 10, versetul 14. Deja am discutat acolo, așa că nu spune că nu ți-am zis care sunt cele 5. Eu speram că nu-ți mai amintești. Deci iată care sunt. Și poți să treci rapid prin ele, poți să zici da, și apoi să uiți. Dar hai să le examinăm atent. Hai să începem cu Tim. Este Tim minte-corp al lui? Este ansamblul lui minte-corp în discuția asta. Deci nu uita că discuția e în contextul cum parcurge Tim în roata vieții dintr-o naștere în alta, dintr-o viață în alta. Deci e o întrebare simplă. Este mintea și corpul lui Tim este tot ceea ce presupune Tim? Nu, pentru că dacă el moare,
Tim pleacă și nu mai are cine să ducă în Sansara, da? Deci nu e că Tim e egal cu minte-corp al lui. Deci cineva trebuie să ia minte-corp și să-l arunce și să treacă mai departe, da? Numărul 2. Este Paci complet separat de minte-trup al lui? De ansamblu minte-trup? Adică, uite, tocmai i-a căzut minte-corp pe jos. Nu, trebuie să aibă un fel de conexiune. Altfel tu ai fi Tim. Altfel Paci ar fi Tim. Pur și simplu s-ar lipi de cel mai apropiat corp. Deci, trebuie să fie un fel de Paci care nu e separat de ansamblu minte-corp. E un fel de conexiune cu minte-corp. Poți să spui că e un Paci separat de minte-corp, dar cumva trebuie să fie și legat. Altfel s-ar amesteca cu minte-corp al lui Rebecca și ar avea... Rebecca ar avea barbă și tot felul de probleme filozofice ar apărea din situația asta. Ok. Deci, Tim nu este minte-corpul al lui, dar nici Paci nu e complet separat de minte-corp al lui. A treia posibilitate. Oare minte-corp al lui Rebecca cumva o deține pe Rebecca? Hai să facem o inversiune. Deci nu vorbim de Rebecca care are minte-corp, ci minte-corpul de acolo cumva este conectată de Rebecca, e prinsă de Rebecca. E o idee ciudată, dar asta e a treia posibilitate din cele 5. Deci cumva mintea corpul al tău te-a atras pe tine și mintea corp al tău a avut o gravitate care a atras-o pe Rebecca și Rebecca a rămas lipită de această minte corp. E cam stupid, dar nu e chiar complet stupid. A patra posibilitate, cu Pau nu depinde de mintea și corpul ei. Poți să faci orice la mintea corpului ei și nu afectează pe ea. Poți să iei un virus, un vaccin, ceva, lui Pau nu-i pasă. Pau e o entitate diferită de minte-corp a ei. Pau nu e lipită, nu este pe mintea corpului ei. Deci avem asta a patra posibilitate. Acum Cristina. Mintea corp al Cristinei nu depinde de Cristina. Deci Cristina poate să plece și mintea corpului ei rămâne pe scaun tastă la calculator. Deci asta e a cincea posibilitate. Și din toate cele 5 sunt un fel de imposibilitate. Nu prea par posibile. Ce ai crezut când ai gândit că călătorești prin Sansara? Care credeai că e relația cu mintea corpul tău? Adică puteai să ți-l lași în urmă și să rămână ceva care merge mai departe și care ia un alt minte-corp? Adică poate minte-corp să existe fără tine? Pot continua fără tine? Când te gândești la a călători prin Sansara, tu nu te-ai gândit cu adevărat ce se întâmplă. Asta zice Nagarjuna. Poate că ai vreo idee. Cu toții știm. Eu am crescut într-o tradiție iudaic-creștină. Înțeleg că e un fel de un suflet care ia mintea corp și stă o perioadă, apoi sufletul trebuie să plece mai departe după ce corpul ăsta moare. În cazul ăsta, poți să abuzezi minte-corp, iar sufletul cumva e dincolo de toate astea și nu se întâmplă nimic sufletului, da? Ceva de genul ăsta. Adică cultura iudaic-creștină are o opinie vis-a-vis de întrebarea asta, dar și noi o avem pentru că am crescut în cultura asta, dar dacă examinăm cu adevărat, dacă o examinăm, oare are sens? Ești complet independent de mintea corpului tău? Există vreo Rebecca care e complet neafectată de mintea corpului ei? Și dacă ești interesat,
Du-te din nou la capitolul 10, versetul 14, unde am discutat despre faptul dacă lemnul este foc. Și același argument. Și de asta Nagarjuna nu a aprofundat mult aici. Kyalte Mangut Korwan. I'm sorry, no. We finished that. Okay. Am terminat. Alright. Let's go to Hai să mergem la Duce. We didn't do Neonan. Verse 3. versetul Oh, 3, right, you're right. The second half. a doua Yeah, jumătate. that's a nasty one. I don't know why I. E mai dificilă asta, nu știu de ce am sărit peste ea, dar Let's go back. You know, chiar e mai nasoală puțin explicația. yeah, Neonan bar. Corna sipa me pagyo. Sime Neonan me no. De Kaunchi shi Korangyo. This is tricky because E Neonan puțin mai dificilă pentru că e un cuvânt mai dificil în filozofia budistă, că se traduce a lua îndeaproape, a lua, în contextul a lua un nou minte-corp ansamblu la naștere. Deci chiar și numele ăsta sugerează ce? Cineva și la ia și la asumă și se îmbracă cu el. Deci expresia antică budistă pentru renaștere era se traducea a îmbrățișa alt ansamblu minte-corp. Și Nagarjuna folosește asta pentru a exprima cuvântul renaștere. Deci, este oare... Ce se întâmplă de la o naștere la alta? Și apoi să decidem care este relația între minte-corp al tău cu tine. Hai să vedem cum mergi din renaștere în renaștere și apoi decidem relația dintre timp și ansamblu minte-corp al lui timp. Și zice aici așa, când mergi de la o identitate la alta, Choni Lama zice, nu știu de ce, dar zice că dacă mergi dintr-o naștere de om într-una de deva, de ființă suferindă temporară divină, care presupune că suntem într-o meditație continuă dacă ajungem acolo, atunci nu mai există sipa în Korwa. Korwa înseamnă sansara și sipa avem nevoie de Choni Lama să ne interpreteze. Nu înseamnă sipa sipe korlo, sansara, roata vieții, da? Nu asta înseamnă, ci înseamnă Parsi, pentru că ați studiat Abhidharma, știți ce e aia Parsi, Pardosipa. Este o ființă în bardo, în bargai, deci o ființă care se află în bardo. Deci, dacă renunți la un minte-corp și iei un alt minte-corp în momentul următor, atunci nu există niciun corp. Asta zice Nagarjuna. Cum mergi dintr-o naștere în alta? Și interlocutorul zice, pur și simplu lași minte-corp și iei altul în următoarea milisecundă. Și atunci Nagarjuna zice, ok, deci nu există bardo, care e împotriva învățăturilor budiste. Ar trebui să existe pentru majoritatea renașterilor. Și celălalt tip zice, nu. Cum ai putea spune că există un ciclu de renașteri dacă e o întrerupere între renașteri? Cum poți să spui că există o continuare constantă a renașterilor dacă e o discontinuitate? Nu, există un bardo. Atunci nu e conexiune necesară între a renunța la minte-corpul ăsta și a lua pe următorul, pentru că e un interval și nu poți să ai
Nu poți să ai un cerc unde sunt întreruperi. Adică cercul ar trebui să le unească. Dacă există bardo, atunci nu există corva. Dacă renunți la minte-corp și e un interval până când îți alegi următorul, atunci nu poți avea un ciclu. E doar sunt un șir de mai multe întreruperi. Nu e un ciclu. Nu are sensul de ciclu. Ciclu ar trebui să fie același lucru din nou și din nou. Adică, nu știu, ai mereu necazuri care se tot continuă. Apropo, Doamne, binecuvântați cei de la Tech că mă ajută. Am acoperit al doilea verset, hai să mergem la următorul. Și e foarte, aici o tranziție interesantă. Uneori Nagarjuna pur și simplu merge la alt topic. Zice că cazul este închis, adică ne lasă cu gura căscată și el zice da, nimeni nu ia minte-corp și mintea corp nu are pe nimeni pe care să și-l lipească. Și tu rămâi așa cu ochii, cu gura căscată și uite următorul verset, merge la un topic complet separat acum. Hai să încetăm să discutăm despre cine este cel care își ia ansamble minte-corp și să vorbim cine este cel care ajunge la nirvana, care sparge ciclu. Ce se întâmplă atunci? Ce se întâmplă când ieși din ciclu samsaric? Am discutat despre asta, că nu are sens, că nu poți să iei un minte-corp și nu poți să nu iei un minte-corp. Ceva e dubios aici, da? Ok, acum hai să trecem la cine ajunge la nirvana. Ce înseamnă duce în acest capitol? Pentru $100. Factor. Ce înseamnă în acest capitol? Factor. Minte-corp. Deci, cuvântul factori în acest capitol se referă la minte-corp al tău. Lucruri schimbătoare. Partea schimbătoare a Rebecca. Rebecca are un suflet, e lucrul ăsta imaculat, neschimbător și are și un minte-corp, un ansamblu care e schimbător. E un lucru schimbător al tău pe care ți-l asumi și apoi îl lași de la o viață la alta. Și este oare mintea corp a Rebecca cea care ajunge la nirvana? Ce parte din Rebecca ajunge la nirvana? Este mintea corp a ei? Iar acum e puțin frustrant despre Nagarjuna. Zice nu este mintea corp a ei care ajunge în nirvana, pentru că e existentă prin sine. Deci nu este mintea corp a ei care iese din existență, pentru că este existentă prin sine, nu depinde de nimic altceva, nu depinde de semințe mentale. Vine din partea ei, nu iese din existență niciodată. Vine ilogic din partea ei și va sta ilogic în existența de sine. Și nimic ilogic nu o va face să iasă din existență. Este o parte neschimbătoare, ilogică a Rebecca. O parte care nu... Și ori de câte ori îl pui într-un colț pe Nagarjuna, zice nu se poate întâmpla așa, pentru că tu crezi că soțul vine de la el. Și acum, dacă soțul din bucătărie este supărat pentru că a avut trafic pe drum spre casă, atunci mintea și corpul tău nu pot ajunge în nirvana. Asta e argumentul lui. Dacă soțul tău vine din partea lui, atunci mintea, corpul tău nu sunt cele care ajung în nirvana, pentru că și ele există de la sine.
și nu s-ar putea schimba, nu ar putea ajunge într-un loc superior numit nirvana, pentru că nu s-ar schimba, pentru că vine din partea lui. Singurul care se poate schimba în univers e doar când semințele mentale ale tale se schimbă. Și apoi tipul schimbă subiectul, nu este minte-corp a Rebecăi care ajunge în nirvana, ci... Deci nu este mintea-corp, ci este Rebecca. Asta e cealaltă alegere. Să schimbăm puțin. Nu este mintea-corp a Rebecăi care ajunge în nirvana, ci, în ghilimele, Rebecca. Aceeași problemă apare. Rebecca vine din partea ei, existentă prin sine. Nu se poate schimba, nu poate ajunge în nirvana. Deci, cumva, folosește același argument ca și rezultatul pe care vrea să-l dovedească. E puțin dubios felul cum, totul e dubios felul cum argumentează Nagarjuna. Imaginea e puțin artificială aici, dar e ca să încerci să ții minte. Iată minte-corp a Rebecăi. Presupunem că e minte-corp, nu știu care ajunge la nirvana, nu știu care din ele. Choni Lama are un argument convingător în mod special și aș vrea să vi-l citesc. Deci uneori e bine să lași pe Choni Lama să vorbească. Până acum l-am lăsat doar pe Nagarjuna. Dacă e cazul că, dacă este situația în care adaugi unui cuvânt la final când vrei să spui că e cel care înfăptuiește. Teacher, R. În tibetană adaugi Ken. Deci Korken, ce e? Este cel care circulă, da? Cel care face turele în sansara. Și Choni Lama e... Dar de ce discutăm? De ce suntem atât de obsedați de persoana asta și să ne dăm seama cine e cel care circulă prin sansara? Pentru că dacă poți să dovedești că este un... Dacă poți să stabilești că persoana care circulă în sansara nu există de la ea în sine, atunci poți să pui stop ciclului sansaric, da? Deci e foarte frumos. Hai să repetăm. Choni Lama zice așa, uite, vrei să ghicești de ce suntem obsedați despre cine e cel care circulă în sansara? Și eu zic, nu știu. Și zice, pentru că vrem să ne dăm seama că nu au natură proprie de sine. De ce? Pentru că în momentul ăla nu mai trebuie să fii nevoit să circul prin sansara, da? Deci e foarte haios. Și de asta avem discuția asta lungă despre cine este cel care circulă prin sansara, pentru că, examinând relația ta cu mintea, corpul tău, deodată o să-ți dai seama că și tu vii din semințele tale și nu mai trebuie să circuli prin sansara. Nu mai ești nevoit să circuli prin sansara. Deci asta e argumentul lui Choni Lama. Următorul verset. Și acum el vrea să discute despre conceptul de Chingwa și Drua. Și să vedem lecția din sanscrită, care e următorul slide. O fac pentru Cristina, că ea apreciază. Deci lecția de sanscrită. Să discutăm de Chingwa și... Deci capitolul se cheamă Înlănțuire și eliberare, da? Bondage and freedom, ceva de gen, în engleză. Am discutat cine este cel înlănțuit, cine e cel care e încătușat. Și acum hai să vedem cuvântul din sanscrită care e folosit aici, pentru că în felul ăsta poți să înveți niște sanscrită, astfel încât când vei deveni Medicine Buddha, vei vorbi în sanscrit. Iată primul lucru. Banda. Avem și în yoga cuvântul ăsta, da? Ce înseamnă? E o strânsoare, da?
Yeah, similar. o Gandhi is more blocaj nasty. Gandhi sau is nu, like a knot in strânsoare sau bundles nod, on purpose. nu e nod, este, deci nu e nod din canal, dar You tighten up your belly. îți strângi puțin abdomenul și da, faci o strânsoare acolo, da? A canalelor. Deci It's all English sound. este în engleză banda, în tibetană e chingwa, The way I chingwa. learned Chingwa Și felul cum was am from the Tibetan învățat eu de Chingwa e din ziarele tibetane care vorbeau de Chindwami, vorbeau de armata eliberării oamenilor, Chindwa. Deci, armata națională a Chinezei se cheamă Chindwami, armata eliberării oamenilor, da? Deci Chindwa înseamnă cătușe, da? So band, the root is Deci rădăcina e band, care se cheamă a lega. Jigme, ai fost vreodată în India și ai văzut greva oamenilor care zicea bangru, band înseamnă să înlegi. În Indo-Europeană e bind, bundle, deci a lega, bundle, mănunchi, deci a fi legat de samsara, au rădăcină. Iar acum mukti, moksha, moksha, și tibetana e drola, rădăcina e moksh, care înseamnă a elibera și are legătură cu indo-europeanul. E un muc, adică mucus, de la mucus, a fi mucios. Înseamnă a aluneca din samsara, dar n-am pus aici, că mi s-a părut prea mult să adaug în dicționar. Adică să aluneci pe mucii tăi din samsara, să ieși din samsara. Cred că cu toții au legătură cu miter din Uniunea Europeană. A trimite ceva, a trimite pe cineva în afară, precum un mesaj, dar aici e în sensul de a elibera, a trimite în afara samsare. Și hai să luăm din nou capitole. Nu uita că duce aici înseamnă minte-corp. E scris puțin diferit. Cum ai putea să elimini cătușele de la o persoană care intră și iese din existență, secundă de secundă? Cum poți să eliberezi o persoană? Cum poți să iei cătușele de pe o persoană care a fost neschimbătoare sau schimbătoare secundă de secundă? Când pui mâinile pe secundă, pe cătușe, ei s-au schimbat în altcineva. Deci cine este acolo? Ce minte corp este acolo? Într-o manieră sustenabilă, astfel încât tu să-i scoți cătușele. Că dacă sunt într-o manieră sustenabilă, înseamnă că sunt neschimbători. Stai. Nu poți să iei cătușele de pe o persoană care este mereu aceeași, pentru că ea nu poate să treacă din încătușat în necătușat, descătușat, pentru că astfel, luând cătușele de pe ei s-ar schimba. Și apoi dacă ei se schimbă secundă de secundă, când tu iei cătușele de pe ei, de pe cine e? Că s-a schimbat în altcineva în momentul când le-ai luat. Deci uite ce, hai să luăm același tipar ca și înainte. Acum am stabilit că nu poți să iei cătușele de pe mintea și corpul lui Paci, pentru că dacă ele continuă pentru o perioadă, ele sunt neschimbătoare și dacă nu continuă pentru o perioadă, atunci este altcineva de pe care tu scoți cătușele și dacă se aplică și către corpul lui Paci, lui minte-corp, se aplică și lui Paci. Deci aplică aceiași pași, rimba, același argument paralel.
Hai să luăm minte corp al lui Paci și apoi hai să luăm pe Paci direct. Nu poți să iei lanțuri de pe Paci, pentru că trebuie să fie schimbător neschimbător și nu poți să iei nici de pe Paci. Adică despre acea Rebecca superioară care merge de la o viață la alta. Pentru că e aceeași problemă. Dacă ea e schimbătoare, nu ai timp să iei cătușele de pe ea, iar dacă e neschimbătoare, nu se poate descătușa când obișnuia să fie încătușat, pentru că altfel ar fi fost schimbător. Deci n-are sens să spui că eliberezi o persoană. Deci ceva e dubios aici, da? Și întregul capitol nu are sens că Paci a intrat în Sansara și nici n-are sens că să-l scoți din Sansara. Ceva nu-i dubios aici, o mare problemă aici. Și de ce vorbește despre eliberare și încătușare? Cred că pentru că noi citim cărțile astea, adică vrea să ne schimbăm viețile, nu? De asta citim și cartea în primul rând. Ok, am terminat capitolul. Yay! Hai să facem o concluzie. Dacă Paci e cel care se duce dintr-o viață în alta, atunci e neschimbător, pentru că e neschimbătorul Paci care ia un corp nou și minte nouă și le aruncă și ia altele noi. Asta ar implica că Paci există fără minte corp al lui, ceea ce e o nebunie. Iar apoi, dacă nu există un Paci care se ține de minte corp al lui și Paci e doar minte și corp al lui, atunci cine merge în viața următoare? Dacă minte corpul ăsta moare, Paci ar însemna că dispare, pentru că el era doar minte corp al lui. Nu, Paci e sufletul care ține de minte corp. Atunci el e neschimbător. Atunci va fi în Sansara pentru totdeauna. Nu poate fi eliberat. Deci e o problemă cu Paci aici, da? Ok, hai să mergem la capitolul următor. Yay!